Îndrăgitul cântăresc de muzică ușoară Ludovic Orban a recunoscut că a greșit fumând la el în birou și că va plăti amenda de 500 de lei. Bine că restricția cu alcoolul la locul de muncă e valabilă doar în cazul celor care muncesc cu adevărat și a conducătorilor auto, că dacă era valabilă și în cazul conducătorilor de guverne, poate acum o ducea mai bine. De masca anticoronavirus, ce să mai zicem. La politicieni nu e obligatorie, pentru că ei se nasc cu o mască de patriot care îi protejează împotriva oricărei ilegalități.